Bună dimineața, vorbitorilor de limba de asta. O fac cu chișoare care avea. De vă spun dacă vreau pot să iau în spate și plec. Strong. Mi-am calcat tricou. M-am grăbit. Da, așa. Așa pe cleanerul. Așa altele. Nu mai este așa la acum. Doar consumția este. Azi mănânc ceva nesănătos. Da. Brânză pituroasă. Recuitat o mușcă în casă. Firea dracu de muscă. Că n-am avut timp. Am zis că să mă așez cu ăștia care sunt. Dacă ar cineva probleme cu mâncatul. Să-și aduc de mâncare cu mine și ai mănânc. Așa nu avem nimic mâncare. Nu avem dresat și o meacă. Eu v-am zis că eu mi-a dat. Că nu-mi convine ceva, mi-a dat skin. Că dacă nu-mi place, nu-mi place. Așa cum schimb și oamenii, știi, ca pe lucruri. Da. Trec peste ei. Are bună puturoasă. Aia și să faci cu niște unt. Nu-i ghine margarină, că nu-mi place. Altceva n-am la gură. Și să faci. Am zis că fugi ca la pe bine în spate. Fugi. Fugi. Vă știu, eu știu. Nu știu mâncat de azi. Vreau să zic mersi că am avut în spune aici așa pe... Da. Este din numai cu tipi în casă. De când modificăm. Păi nu cap cum vreau eu. S-a tăt sos, ridic așa de, știi, mă doresc schinarea. Da, hai, m-am gândit eu. Așa că modificăm. Eu modific. Eu faia care dau și mă vrez cu capul și cum vreau eu. Da, hei, viața mea e cum vreau eu. Trebuie să-și pun pofta cu ei să mă pupi. Da. Da. E bun că am și din asta. Am avut să-mi fac. Da. Trebuie să comand. Nu. Că dau o grămadă de bani ca să ne aduc reclină. Reparat. Acum când vin mățile, au și fașe. Le cumpăr și copac. Ca să mă las să ne adun pași. Da. Arias, bă, să vă cumpărați o viață. Dacă nu aveți. Și că nu. Da. Și nu mai stați agasați viața altora. Că nu-i bine. Nu-i bine. Când vă bagați în viața altora, viziteți viața voastră. Când aveți mult de făcut în viața voastră, e ghini rău. Aha, și ghini. Vezi viața ta. Băi, muscă. Vrei să te vânezi. Ai masisez? Să vezi musca. Mă auzi vreau la cum te uci. Așa este. Nu te ajut. Că ați pus draguna. Ară. Fără, nu știu. Bă. Ară. Singura pauză care m-am avut-o azi și rău. Da. Nu v-am zis că sunt doamna Halt. Halt lui sex feminin.
că doamna casei, domnul casei. De fapt, de. Nu. Am uitat în echilibru. Am. Sănătate. Vrem. Semilungarea. O manacă. Vă vezi mai multe din casă. Treaba voastră. De nu am venit, vă dau sfatul, dacă vreți, te mâncați cu mine. Nu am vrut să mâncați. Ce aveți? Am o grămadă de mâncare care trebuie gătită. Da, inclusiv salată. Pă, muscă! Asta e ofensă. Invadarea spațiului. M-am dus zilele trecute să fac cumpărăturile. Și am numerit într-o zi unde nu era nici o babă, era numai bărbați și femei, la rând. Și erau trei case deschise. Și oamenii erau supărați, tare supărați. Niște bărbați, un bărbat era tare supărat. Auzi că... M-a deschis, te rugăm frumos, o casă. Avea 35 de ani, 40 de ani. Deci nu țipă babele, femeile, au început să țipi bărbații. Vedeți că vă plângeți ca niște pizde. De. Mai ales voi că sunt pizde, știți? Deci, dacă o faceți să se simtă bine, plânge. Așa și voi, urlați în mijlocul magazinului. Mai rău ca babele. Zici. Femeia răspunde că toți oamenii care lucrează la casă sunt prezenți. Slavă și forează. Eu v-am zis că eu aud zeci încet în noroșita, în șoaptă. Îi văd și des pe buză, țara morții, te în gândul meu. La halul după aceea, voci tare. Și măcar pe obosit sunt pe din casă. Da. Caut textul că l-a scris undeva. Am uitat. E întâmplare reală, dar n-am chef. Să vă povestesc. Fără alea, când mi-am lăsat aminte, exact, cum am zis. Așa. Și mula el, îi traduc, îi spun, domnule, tocmai ce s-a zis femeia. Că n-are cu cine să mai vorbească în casă. Toată lumea care este la muncă, deja este în față. Deja casele deschise. Mare mă ascult spre ferocia. Adică, nu pricepe. Adică nu înțelege că nu e vina aia de la casă. E vina organizatorilor pe ture. Dacă i-ar fi văzut pe camere influența cumpărătorilor, ar fi chemat niște lucrători part-time în anumite perioade ale zilei sau în anumite zile să le plătească mai puțin sau să le plătească extra anumite persoane. E vina celor care organizează turile. Nu este vina femeii, ultima opincă, care deja este la casă, ea deja muncește și mai trebuie să mai facă și altceva, știi? Ca să îi facă pe plac ăluia de 35-40 de ani care stă și se plângă ce e la casă. Bătălică! Mă enervez. Și pe aia mă ăla și spune și ceva. Dacă nu aveți cu cine vă certa, eu disponibilă. Am Asperger. Până ajungem la casă, încercăm argumente cu profesionistă. Și dacă nu ți-a ajuns, da, rămân să încercăm și după, până scanezi tu produsele și tu după, dacă poți face asta.
Dacă nu ești depășit scanatul, să veni în duș, să scana poluția, da? Cât ține apărarea. Da, nu, azi e gratis. În folos comunității. Da. Pentru zi că o să mărgeze unii. Da. Da, au început doi în fața mea, în spatele meu, care erau să vorbească. Că, domnule, ei merg pe, nu știu ce, pe dita mai animalele de tiruri și vestul, Doamne. Începuse să socotească ei cât merg pe drum, cât fac aia, cât fac aia. Așa, foarte complicat să stea la un moment. Să aștepte. Da. Bă, dar ăștia se urc bine. Ăștia nu știa problema lui Ceaușescu. Cum să te așteptai și înainte să aștepți, să vină mașina. Te la rând. Că nu stătea nimeni să ține ție rândul. După aia mă ajutai să-ți vină. Și nimeni nu se mișca cum se mișcă acum. Era pe calețele, bă. Bă, găsiți-vă o viață, bă. Că nu e bine. Vă s-au urcat bine, vi s-au urcat bine. Și părșeta cu femeile. Da, degeaba. Bă, dacă stăte, așa zic, dacă nu, dar nu stăte femeia, știi? Dacă stăte, mai zicea. Hai că eu am stat după așa, stă noroc. Ne auzăm? Băsculilor pieroșii.